Bine v-am găsit la Horoscopul Banilor, doar aici, pe canalul de YouTube Playtech Știri. Sunt Remus Ionescu și în această săptămână vă prezint capitolul financiar pentru fiecare dintre zodii în perioada 3-9 iunie. Ca să fiți la curent cu horoscopul nostru, vă invit să vă abonați la canalul de YouTube Playtech Știri, să apăsați clopoțelul ca să activați notificările și, bineînțeles, dacă vă place, să lăsați un like, un comentariu, întrebări. Sunt binevenite, abia aștept să vă răspund. Vom vedea că este o săptămână destul de interesantă, în sensul de multe aspecte, evenimente astrale. Bineînțeles, o suită de conjuncții ale lunii. Este perioada din lună în care planetele fiind concentrate pe o zonă relativ restrânsă a horoscopului, permite lunii să realizeze conjuncții cu majoritatea dintre planete. Astfel încât chiar de luni noapte va fi o conjuncție cu planeta Marte, apoi mai târziu vor fi rând pe rând conjuncții cu Mercur și cu Jupiter în ziua de marți, miercuri cu Jupiter și cu Mercur, joi, lună și soare, deci momentul de lună nouă, apoi lună și Venus. Ce este cu aceste conjuncții? Observăm cu toții, ne-am dat seama, am constatat că nici o zi nu seamănă cu alta. Adică, dacă astăzi a fost o zi destul de aglomerată, foarte posibil să vedem că mâine este cu totul altceva. Tocmai de aceea putem spune, bate fierul cât e cald, cât se întâmplă ceva, când apare o șansă, o oportunitate, bine este să fim activi. Aceste conjuncții, în special cele ale lunii, parcă ne stârnesc dorința, nevoia, ne fac să trecem la treabă, la acțiune. Sau, pe de altă parte, foarte posibil să observăm noi o nevoie, o șansă favorabilă și, bineînțeles, funcție de starea noastră, de sănătate, de spirit, de cunoștință, de experiență, de felul nostru de a fi, ne implicăm sau nu. Alte schimbări destul de importante în această săptămână, chiar în ziua de luni, Mercur intră în semnul Geminilor. De ce este important acest lucru? Mai ales pentru faptul că acolo mai sunt și Jupiter, Venus, Soare. Iată că pentru o perioadă, pentru câteva zile, este o situație destul de dezechilibrată pe cer, tocmai datorită faptului că există o concentrare de planete în semnul Geminilor. Cum necum, greutatea, atenția pare să se îndrepte spre ei. Cu siguranță pentru fiecare dintre zodii, într-un anumit domeniu de viață, se întâmplă niște lucruri, evenimente, noutăți, schimbări. Foarte posibil să se întâmple lucrurile pe care le așteptam, le visam, dar, mă rog, tot am așteptat, poate că am ajuns să nu le mai credem posibile. Apoi, spre sfârșitul intervalului, duminică, Marte intră în semnul Taurului. Numai că această schimbare are loc prea târziu, evident o vom trata în săptămâna viitoare. Cum spuneam, una peste alta, o săptămână destul de plină. Și vom vedea că suntem în acțiune, că apar tot felul de conjuncturi care ne obligă să trecem la acțiune. Să vedem ce se întâmplă pentru fiecare dintre zodii. Chiar luni noaptea, hai să spunem ora 1, conjuncție lună-Marte, în semnul berbecilor. Acum putem spune că aceste conjuncții ale lunii, valabile, bineînțeles, pentru toate zodiile, conjuncții cu Marte, cu conjuncții cu Saturn, ne dau în general o stare dezagreabilă. Pentru faptul că această conjuncție are loc în timpul nopții, foarte posibil să nu dormim prea bine, să avem niște vise care ne cam deranjează. Ne trezim, poate nu ne aducem aminte despre ce a fost vorba, dar rămânem așa cu oarecare sperietură. În esență, nu trebuie să fie totuși nimic extraordinar,
bine este să ne vedem de, de treabă, de programul nostru, de activitățile noastre când ne trezim. Există și niște cazuri, mai rare, dar există, în care foarte posibil cineva la decursul acelei conjuncții să rămână cu o dorință, cu o nevoie, cu o ambiție, cu ceva pentru perioada următoare. Foarte posibil poate să fie o soluție. Interesant este faptul că și Luna și Marte au cumva legătură cu cunoaștere. Tocmai de aceea vorbesc despre soluții. Înțelegem contextul, știm ce avem de făcut pe mai departe. Un moment tare interesant în care, evident, fiecare dintre noi bine este să ne observăm, să ne analizăm. Ei, la modul foarte practic, la ziua de luni, deci am trecut de noapte, urmează ziua de luni, luna deja intră în semnul taurului, pentru berbeci în casa a doua, poate posibil bani. Bani să vină. Încasări, zile bune, marți, miercuri, joi, pentru cei, evident, care, a căror activitate, da, presupune schimb, schimb de bunuri, servicii, una peste alta, cum spuneam, încasări. Pe de altă parte, cu atâtea planete în casa a treia, foarte bine, foarte posibil ca aceste încasări să aibă legătură cu deplasări. Ei, berbecii, să fie solicitați, căutați, să vrea, bineînțeles, să se deplaseze, pentru că na, este importantă și motivația aceasta financiară, dar, bineînțeles, și activitatea lor. Pe de altă parte, da, și cheltuieli în aceste zile, foarte posibil, să aibă legătură cu munca lor, deci să reînnoiască stocuri materiale, să gândească la niște echipamente, apoi cheltuielile normale, firești, în această conjunctură. Spre sfârșitul săptămânii, destul de interesant, Luna face conjuncție cu planete care pentru berbeci se află în casa a treia. Și atunci, nevoie, cum spuneam mai devreme, de deplasări, pe de altă parte și curiozitate, dorință de informare. Pentru unii, pur și simplu, cine știe, că le cade în fața ochilor, ajung ei în fața unei tarabe, ajung la o librărie, poate posibil să facă o investiție în cărți, cursuri, manuale, după cum este domeniul de activitate al fiecăruia. Foarte posibil să facă online un abonament, să achiziționeze, să descarce, să cumpere niște cărți. Una peste alta, pentru ei, pentru nativii berbec, perioadă dinamică, plină de curiozitate, evident, am putea spune că mari beneficiari sunt cei mai mici, dar și cei care sunt într-adevăr la vârsta la care au disponibilitate sau asta este treaba lor, să citească, să învețe. Spuneam de cheltuieli la zilele luni, marți, miercuri. La fel de important este și faptul că duminică, Marte, guvernatorul lor, intră în semnul taurului în casa a doua. Cu siguranță vom vorbi despre semnificația, influența aceasta în ediția următoare. Una peste alta, o săptămână dinamică, cum spuneam, pentru ei, pentru berbeci, condimentată cu tot felul de noutăți, lucruri interesante pe care foarte bine le pot percepe ca perspective, ca oportunități pentru viitor. Prind ei un fir și vor vrea să afle mai mult. Aceasta pare să fie cea mai mare investiție în această, din această săptămână pentru ei, pentru berbeci. Pentru nativii Taur, Marte, cum spuneam, poziție destul de incomodă pe ultimele grade ale semnului berbec, ale casei a 12-a pentru ei. Oarecare așteptare, oarecare temere.
sigur, au gânduri, au planuri, se întâmplă tot felul de lucruri, dar parcă foarte posibil să fi rămas cu o teamă, poate că ceva, un eveniment, un incident din ultimul timp, să fi lăsat acolo o amprentă. Și, da, stau cu gândul, cu inima strânsă, ce aș putea face, ce aș putea rezolva, se rezolvă ce mi s-a spus, ce mi s-a promis. Să vedem, din acest punct de vedere, o perioadă delicată. Pe de altă parte, însă, luna în semnul lor, luni, marți, miercuri, aspecte bune, să spunem, legate de, dacă zicem, bani, da, foarte bine, putem să spunem bani, în ansamblu, parcă toată săptămâna este importantă la capitolul bani, pentru că acele conjuncții pe care le-am menționat în introducere se petrec exact pe casa a doua a banilor. Și atunci, foarte posibil, după cum sunt ele puse aspectele, poate fi săptămâna unor cheltuieli, investiții destul de serioase. Interesant este faptul că poate nu se gândesc de la început, nu pornesc cu gândul hai să fac acum această cheltuială, această achiziție. Dar, văzând despre ce e vorba, având în minte, bineînțeles, comparație cu alți furnizori, gândindu-se la nevoile lor, la ceea ce se apropie, ceea ce urmează să facă. Foarte posibil să se hotărească dintr-o dată să spună hai că iau tot, iau cantitatea mare, iau calitatea cea mai bună, vreau să îmi fie bine. Deci una peste alta pare să fie o săptămână cu cheltuieli destul de mari, am putea să spunem mai ales, vor vedea ei nativii Taur zilele de joi, de vineri. Bineînțeles, poate să fie foarte bine și o cheltuială pentru ei, pentru ele. Pot fi tot felul de lucruri care contribuie la starea lor de bine, care poate fi ceva pentru îmbrăcăminte, doamnele, evident, pentru cosmetică, pentru frumusețe, pentru prezentare la evenimente, la tot felul de întâlniri, oricum lucruri care le sporesc valoarea și înfățișarea, am putea spune, evident contează și aceste aspecte în orice negociere, în orice întâlnire pe care o avem. Ei, nu sunt doar zile de cheltuieli, foarte bine, în această perioadă, în această săptămână, pot veni și niște bani din urmă, plăți care ar fi trebuit să fie deja făcute. Chiar la începutul săptămânii, acea conjuncție Mercur-Jupiter, Jupiter guvernând casa a opta, da, poate stimula, favoriza încasarea unei sume destul de mari. Poate fi ultima parte, poate fi o ultima tranșă, oricum ceva consistent. Mare agitație, mare vânzoleală la capitolul financiar pentru nativii Taur în această săptămână. Pentru gemeni, am mai întâlnit de la începutul anului până acum niște situații, perioade cu aglomerație de planete pe teritoriul unor zodii. Bineînțeles, a fost vorba la început despre vărsători, mai târziu de pești, mai ales că există acolo Saturn, pentru Tauri, că a fost Jupiter în semnul lor, iată că acum a venit rândul Geminilor. Uite că pentru 2-3 zile sunt chiar 5 planete în semnul lor. Pe de o parte, nestare, nerăbdare. Activitate febrilă. E, sigur că contează, este important să aibă un scop, un program, o ordine. Altfel poate să intervină o disipare a activităților, a intereselor lor. Oricum, important este că sunt în plină acțiune, activitate. Important este că se gândește lumea la ei. Poate că le este greu să răspundă tuturor solicitărilor,
mesajelor, salutărilor, complimentelor, pentru că sunt și aspecte bune din acest punct de vedere. Foarte posibil ca ei să fie preocupați cu gândurile lor și să piardă niște mesaje. Nu mai este de bine acest lucru, bineînțeles, mai ales luni, marți, miercuri, câtă vreme luna traversează casa a 12-a, de aceea ziceam că sunt preocupați cu ale lor și există riscul să piardă ceva și ar fi păcat să piardă acele mesaje, contacte, întâlniri, să rateze, să refuze, pentru că pe de altă parte, acele conjuncții Mercur-Jupiter, pe de o parte și Venus-Soare, semnifică ceva. Șanse. Oportunități. Ei sunt căutați, nu ei fac eforturile. Poate că abia acum, da, primesc un răspuns pe care îl așteaptă de cine știe când. Dacă și-au pierdut cumva interesul, speranța, răbdarea, lucrul acesta evident nu este în favoarea lor. Deci, bine este să se înarmeze cu energie, cu răbdare, cu atenție, cu perseverență, evident, atenție cumva împărțită în acele zile pline. Bineînțeles că ofertele pe care le primesc, iar acea din ziua cu conjuncția Mercur-Jupiter, nu fi neapărat doar acea zi, luni, marți, poate fi într-adevăr o chemare, o invitație, o discuție, o ofertă destul de importantă. Este bine să știe, să se obișnuiască cu gândul că Jupiter acela, în semnul lor, de curând intrat, pe data de 26 mai, va produce efecte. O perioadă destul de lungă. Când spun că va produce efecte, foarte clar mă refer la șanse, oportunități pentru ei. Sigur, important este să fie cu ochii deschiși, gata de acțiune, gata de activitate. Poate fi vorba chiar acum despre un început, exact cu acea conjuncție Mercur-Marte, luni, marți, să vină invitația, vreți să ne întâlnim, e nevoie de dumneavoastră, poate că sunt niște negocieri mai vechi, nu s-au finalizat, cum spuneam, și-au pierdut interesul și acum, în sfârșit, apare chemarea, momentul semnării actelor. Când spun de acte, bineînțeles că poate fi vorba despre o activitate, despre muncă, foarte bine poate să fie vorba și despre o tranzacție. Evident, ne gândim la lucruri mai mari, mai serioase, nu la o simplă vânzare. Una peste alta, aspectul financiar este bun pentru ei, trebuie să fie, cum ziceam, destul de activ și nu este vorba despre lăcomie, dar este vorba despre realism și de gândire în perspectivă. Poate că ceva, de valoare ceva mai mică la momentul respectiv, se poate transforma relativ repede în ceva mai mare. Bine este nu să viseze, nu asta putem spune, dar să fie atent, să fie pe fază, să anticipeze, să își imagineze, să învârtă rotițele, cu siguranță. Mergem mai departe la nativii zodiei RAC. Sunt în plină activitate, Marte în casa 10-a, de voie, de nevoie. Bineînțeles, este vorba și despre proiecte, activități, noi însărcinări care au apărut, să spunem, cu săptămâni, poate chiar cu ceva timp, luni înainte. În perioada următoare, poate că nu mai au ritmul de la început, dar trebuie să le, cum să spun, să aibă grijă de ele în continuare sau să insiste să vadă de unde a apărut cumva un blocaj, dacă a fost creat de ei, dacă ține cumva de partea cealaltă, dacă ei într-adevăr pot face ceva pentru a debloca lucrurile. Unii dintre ei, dintre Nativity Tower, simt totuși nevoia de odihnă, de
de o pauză. Acum, bineînțeles, ține de harta fiecăruia, de felul de a fi al fiecăruia, dacă își permit această pauză sau dacă nu cumva fac niște eforturi, asta e, să depășească starea, condiția lor actuală, pentru că simt că se poate întâmpla ceva bun și pe mai departe. Zile de bani, de norocoase, am putea spune, da? Chiar la început de săptămână, luni, marți, miercuri, foarte posibil să fie niște încasări, foarte posibil să se grăbească cineva, să aibă nevoie de ei. Deci, evident, important este să fie activi pe fază. Pentru nativii zodiei Leu, nu consider că mă repet, consider că este important să spun perioada bună, norocoasă pentru ei, pe care trebuie să o valorifice la maximum. Cine știe când se mai întâmplă, să aibă atâtea planete în casa 11-a, vorbind despre beneficii. Deci am casa 11-a, totuși casa norocoasă. Sigur, pe de-o parte vine prin relațiile sociale pe care le știu, le cultivă, dar aici chiar este vorba despre un noroc. Foarte bine, poate să fie gândul cel bun, dar și pur și simplu ceva pentru ei, destinat lor, un noroc pe care nu trebuie să-l rateze. Și, de asemenea, să nu se oprească, să nu spună, uite că am câștigat ceva, uite că mi-a venit un contract, o șansă, o variantă, o ofertă și să spun, da, mă opresc aici, mi-e suficient, vai ce bine. Pentru că pare să fie o succesiune de oportunități, de șanse, de întâmplări fericite. Cum spuneam mai devreme, în prezentare este o săptămână încărcată, plină de evenimente și bine este să fim pe fază, încărcați de energie. Oferte, noutăți, începuturi, poate că sunt niște discuții preliminare, poate că este o simplă strângere de inimă, un contact cu cineva. Luni, marți, poate că nu se așteaptă ca pe persoana respectivă să o revadă atât de curând. Atât de curând însemnând în zilele următoare ale săptămânii. Deci poate să fie ceva care marchează începutul unei colaborări, ceva care le poate aduce pentru o perioadă mai lungă de timp niște venituri suplimentare. Evident, este o perioadă bună și pentru cei care au depus acte, au căutat să acceseze niște fonduri în condiții avantajoase, pentru că această casa 11 mai înseamnă și subvenții, facilități, ajutoare, stimulente. Foarte bine, după domeniul de activitate, după situația concretă, pot fi niște bani în plus, pe care, în plus în sensul de la care nu se așteptau să încaseze în aceste zile. Deci zile bănoase, trebuie să fie o săptămână deosebită pentru ei, pentru nativii zodiei Leu. Pentru Fecioară, cum spuneam, nu trebuie să ne uităm la bani doar la ce avem în buzunar sau la ce avem în cont. Evident că banii de multe ori vin ca urmare a unor schimbări. Ce fel de schimbări? Păi, în această perioadă, pentru ei, pentru nativii Fecioară, schimbările sunt legate mai ales de statut, de funcție, de însărcinări, de responsabilități, de putere, de influență. În perioada următoare au de câștigat din acest punct de vedere. Viața ne încearcă și cu bune și cu rele. Și important este, evident, cum reacționăm. În perioada aceasta, pe nativii Fecioară, viața pare să îi încerce cu lucruri bune. Lucruri bune în sensul de
atitudine pozitivă a altor, favorabilă a altora față de ei. Șanse, oportunități pentru cei care sunt în căutarea unui loc de muncă, pentru cei care vor ceva mai mult. Unii, mulți dintre nativii Fecioară se gândesc la o activitate pe cont propriu. Unii se gândesc la o promovare pe care, cine știe, poate că până acum, până de curând, nu o socoteau posibilă sau poate spuneau, nu știu dacă pot, nu știu dacă voi face față. Dar toate aspectele în această perioadă sunt bune, foarte bune pentru ei. Astfel încât, foarte posibil, să fie și luați pe sus de o promovare, de o șansă, o ofertă pe care nu au cum să o refuze, nu au timp să o refuze. Fac lucrurile din, pur și simplu, din inerție. Ni se întâmplă de multe ori în viață. Deci, zile cu surprize plăcute pentru ei, surprize neașteptate, bineînțeles, toate surprizele sunt neașteptate, dar evenimente remarcabile, cum spuneam, miercuri, joi pentru ei, pentru nativii Fecioară. Atâta tot, partea bună e că sunt pe ultimele, că Marte este pe ultimele grade ale semnului Berbecului, acest Marte care le-a adus destule cheltuieli neașteptate, neluate în calcul în ultimul timp. Iarăși un plus din acest punct de vedere pentru ei, pentru că evident vor putea să refacă o rezervă, vor putea evident să pună ceva deoparte. Oricum, poate să fie un început remarcabil pentru cei care s-au hotărât să se lanseze într-o afacere sau pentru cei care au de ceva vreme o afacere, o activitate pe cont propriu, care a mers așa și așa, mulțumitor, și dintr-o dată pare să crească neașteptat de bine. Activitate din plin pentru ei, pentru nativii Fecioară, în această săptămână și o perioadă care va mai ține. Contează cum pun bazele, cum încep. Pentru balanță, Venus, guvernatorul lor, dar și alte trei planete, Soare, Jupiter, Mercur, în casa a noua. Pe de parte, bineînțeles, da, străinătate, gânduri de tot felul. Pe de altă parte, evident, gânduri la viitor, la potențialul unor cursuri, tot felul de variante prin care să învețe, prin care să afle și, evident, foarte important, să obțină o licență, o autorizație, certificat, diplomă, evident, după cum este domeniul respectiv de activitate. Oricum, important este să privească în viitor. Culmea, casa noua are legătură și cu vise. Foarte posibil, da, pur și simplu, să viseze. Deci, la modul foarte practic, da, în timpul nopții, în timpul somnului, să viseze, să primească un semnal, să primească o direcție și evident, când se trezește, să spună, da, cred că știu ce am de făcut pe viitor. Pentru că, evident, ceea ce visează nu are legătură cu prezentul, ci cu o direcție de activitate, un domeniu, o nișă, v-am spus, niște cursuri, ceva spre care să își îndrepte atenția. În continuare, ei, nativii Balanță, sunt cumva stimulați de cineva. Marte este încă în casa a șaptea, dar cineva ăsta poate să însemne foarte bine partenerul de viață, la fel de bine poate să însemne și concurența. Dacă el face așa, trebuie neapărat să fac și eu așa, ca să supraviețuiesc, bineînțeles, să-mi ridic valoarea. Cheltuieli, nevoia probabil de a restitui niște bani sau pur și simplu, da, scotesc ei că este momentul să întoarcă, să ajute eventual, îi se solicită un ajutor, cheltuieli la început de săptămână, luni, marți și miercuri. Foarte bine, da, poate să fie și gândul la o cheltuială pentru acele cursuri prin care
să obțină, cum spuneam, diplomă, certificat, autorizație, licență, pe care, evident, să le valorifice la un moment dat, chiar din punct de vedere financiar. Pentru scorpioni, Marte, guvernatorul lor, în continuare în casa a șasea, ultima săptămână cu Marte în semnul berbecului, duminică, în a doua parte a zilei, intră în Taur. Importantă schimbare pentru ei de priorități, am putea spune. Până atunci, pentru că acest lucru se întâmplă la sfârșitul intervalului, îl tratăm pe Marte, evident, în casa a șasea. Până atunci, activitate destul de, să-i spunem, intensă. Poate că nu o doresc ei, poate că este nevoie, poate că este la solicitarea cuiva, sunt urgențe. Oricum, nu se plictisesc. Chiar am putea spune că nu au timp liber. Încă de luni, marți, miercuri, cei care lucrează cu public, cei care sunt în consultanță, în tot felul de alte activități, sunt cu public, față în față cu cineva, sunt căutați, sunt solicitați. Poate că nu sunt solicitați cu probleme atât de ușoare și tocmai de aceea este un consum destul de mare pentru ei. Foarte posibil ca cineva care lucrează în același domeniu, în același branșă sau, mă rog, în domenii complementare cu care au mai colaborat, cu care au început, să spunem, o colaborare încă de acum un an, câtă vreme. Jupiter s-a situat pe domeniul zodiei Taur, să îi cheme, să îi solicite, să aibă nevoie de ei. Uite, am o lucrare, am un proiect, nu reușesc să-l fac singur, am nevoie de tine. Deci, să apară nevoi, solicitări pentru ei. De evident, de aici, posibilități de a obține niște bani. Ei, Soarele, Mercur, Venus și Jupiter, pentru ei, pentru nativii Scorpion, în perioada următoare sunt în casa a opta. Casa a opta, bineînțeles că se referă și la banii altora. Banii altora, ce înseamnă? Bani pe care au să-i restituie, bani pe care au să-i recupereze, bani pe care și ar dori de la un potențial partener de afaceri, de la oameni cu care cândva, cine știe, cândva nu foarte mult timp în urmă au bătut palma, cu care s-au înțeles, da, asta este partea mea, asta fac eu, tu, așa s-au înțeles, vii mai mult cu bani și facem treabă împreună. Deci preocuparea lor în perioada următoare este ca ceilalți să își achite angajamentele pe care și le-au luat. Evident, poate fi vorba și despre moșteniri. Bani care le revin. În sfârșit, cine știe, poate că se rezolvă o situație. În urma unor negocieri, fac ei ce fac, așteaptă și de fapt se apropie momentul în care să intre efectiv în posesia acelei moșteniri. Adică, ideea este, concluzia este că în această perioadă se poate să aibă loc o schimbare destul de importantă pentru ei, pentru nativii Scorpion, în plan financiar, schimbare care evident că le schimbă nu doar starea de spirit, ci și perspectivele. Se simt unii foarte bine, spun, uite că am obținut ceea ce mi-am dorit, am ajuns, am rezolvat problema financiară și de acum pot să mă preocup de acele lucruri pe care mi le-am stabilit eu cândva. Oricum, puțin probabil ca această săptămână să nu aducă o rezolvare în plan financiar pentru ei, pentru nativii Scorpion. Rezolvarea unei situații, unei probleme, unei încurcături. Pentru săgetători, Jupiter, guvernatorul lor, în casa a șaptea,
evident, interes major pentru ei, pentru celălalt. Celălalt însemnând, evident, când, dacă vorbim despre bani, despre afaceri, despre partener de afaceri, despre client, despre furnizor. Și atunci, poate că este perioada negocierilor, poate că este perioada renegocierilor, poate că este perioada încheierii unor contracte. O fi perioada în care se realizează un soi de colaborare, asociere, înțelegere, în sensul de foarte bine, cine are o afacere, o ceva concret, o propunere și nu poate să ducă lucrurile la bun sfârșit, apelează la celălalt, împarte cu el proiectul, activitatea. Oricum, perioadă plină pentru ei, pentru nativii săgetători, din acest punct de vedere. Lucrează, sunt activi, sunt căutați, au succes în colaborare cu cineva. Lucrurile merg bine într-un parteneriat. Ce se semnează acum are toate șansele să se dezvolte pe viitor. Zile deosebite din acest punct de vedere, foarte bine, pot fi miercuri, joi și vineri. Una peste alta poate fi o perioadă de relansare, poate fi o perioadă de lansare pentru cei mai tineri, pentru cei care în ultimul timp au fost totuși într-o poziție, hai să spunem, de execuție și nu de comandă, de execuție sau de ajutor. Ajutor al altora, au învățat de la alții, în sfârșit și-au crescut valoarea și acum foarte bine pot activa și pe cont propriu, nu mai țin, nu mai depind de un șef, maestru, cineva care preia partea cea mai importantă a unei activități. Pe de altă parte, ori mai fi, bineînțeles, niște cheltuieli pentru ei. Acum poate că nu au legătură cu această activitate la a lor. Marte în casa a cincea oricum aduce cheltuieli de tot felul. Foarte bine poate să fie și un element de risipă. Atenție, bineînțeles, celor care obișnuiesc să spunem să joace la loto, să parieze, celor care își asumă niște riscuri, pot ține ele, bineînțeles, de o afacere, de o intermediere, hai că dau eu, achiziționez eu, cumpăr eu și o să dau mai departe. Poate că nu, lucrurile nu ies așa cum și-au dorit ei, cum își fac ei calcule. Bine este să-și ia totuși niște măsuri de precauție, să evite riscurile, asta, da, cu siguranță. Pentru nativii zodiei Capricorn, Saturn, guvernatorul lor, casa a treia, s-a obișnuit, știu lucrul acesta. În perioada următoare se încarcă casa a șasea. Nu este casa muncii, nu. Casa a șasea, printre altele, da, este casa, să spunem, a subordonaților. Poate că cei care deja sunt într-o activitate, au o mare firmă, au un mare contract, au acum și mare nevoie de angajați. Bună perioadă, foarte posibil să își găsească acei angajați. În ansamblu, este o perioadă de criză pe piața forței de muncă. Nu toate afacerile reușesc să-și asigure personalul. Iată că ei, capricorni, cei care au nevoie de cineva. Deci, că sunt patroni, că sunt, să spunem, oameni pe cont propriu, dar care au nevoie de un ajutor. Ajutor însemnând, hai să spunem, chiar și bonă. Dar aceasta ca exemplu. Important este că își pot găsi acei oameni care să îi ajute să meargă mai departe cu activitatea lor. Pentru cei care sunt mai pe la începuturi, care sunt ucenici, sigur,
pot apărea destule chemări, solicitări pentru ei, poate că nu sunt mâna întâi, poate că nu ei obțin cea mai mare parte a câștigilor, dar contează, evident, pentru cei care sunt pe la începuturi, contează să fie chemați, solicitați să li se, să fie puși la treabă, să li se acorde încredere. Din acest punct de vedere, da, bună, foarte bună perioadă. Zile cu care promit câștiguri pentru această ultimă categorie, miercuri, joi, vineri. Pentru nativii zodiei vărsător, perioadă am putea spune norocoasă, dar cu siguranță și ei știu să-și facă norocul. Deci, știu cui se adreseze. Foarte bine, poate că au de făcut o alegere legată de un, un concurs, o selecție, o licitație, un târg, ceva unde să, unde să își prezinte produsele, serviciile pe ei înșiși, bineînțeles, după cum este domeniul lor de activitate. Aici nu este neapărat vorba de curaj. Foarte bine, poate fi vorba de inspirație. Știu, știu unde să se ducă. Le dă Dumnezeu drumul, gândul cel bun. Pur și simplu, poate că beneficiază de o conjunctură favorabilă, poate că nu există suficientă concurență, tocmai de aceea sunt ei căutați, li se acordă încredere. Bună perioadă pentru cei care au, să spunem, activitate pe cont propriu, pentru cei care sunt meșteșugari, pentru cei care sunt meseriași. Când spun meseriași, bineînțeles, mă refer și la cunoscători, la buni, la buni profesioniști. Dar una este să fii bun profesionist și asta este și să te pui în valoare, să știi unde să-ți expui marfa, unde să-ți trimiți ofertele. Din acest punct de vedere, gândul bun, inspirație pentru ei, care cu siguranță le poate aduce câștiguri. Miercuri, joi, vineri sunt niște perioade deosebite, zile deosebite. Sigur, poate fi vorba despre un lucru mic la început sau pare mic, dar ce le oferă niște perspective. La modul foarte practic, o șansă în plus pentru cei care participă la un concurs, pentru că cu siguranță, cu toți am observat că este nevoie și de șansă. Deci, chiar și dacă este vorba despre niște, să spunem, despre niște atleți, în care câștigul se vede clar, cine ajunge primul la linia de sosire. Este o chestiune de șansă, în sensul că poate concurența face un pas greșit, poate chiar participantul este în cea mai bună formă și câștigă și rămâne acolo cu un titlu, cu o etichetă, cu un nume, cu un renume. Din acest punct de vedere, perioadă bună pentru ei, pentru nativii vărsători. Zile remarcabile, cum spuneam, miercuri, joi și vineri. Pentru nativii pești, ultima dintre zodiile duble, spuneam mai devreme că zodiile duble cumva sunt favorizate, predispuse spre schimbări destul de importante. Constatăm că nicio zi nu seamănă cu alta, dar putem să extindem și lucruri și acest timp, nicio săptămână nu seamănă cu alta, lună cu alta, adică nimic nu mai este monoton, nimic nu mai este sigur, multe lucruri sunt în schimbare. Schimbare importantă pentru ei, pentru nativii pești, mai ales că guvernatorul lor, Jupiter, din 26 mai nu mai este în Taur, casa a treia, ci este în, în Gemeni, în casa a patra. Schimbare importantă de perspectivă, de priorități, evident și de stare de spirit. Unii se gândesc la o activitate pe cont propriu. În ce sens? Că au învățat, că au ajuns, să spunem, stăpâni pe ei, pe activitatea lor.
Pe de altă parte, poate că se gândesc să facă o schimbare în ceea ce privește modalitatea de activitate. Poate că unii, prin natura activităților, obișnuiau sau trebuiau să se deplaseze. Acum gândesc să facă un spațiu, un loc de activitate, poate legat de casă, poate închiriază un birou, un spațiu, un atelier, cum spuneam, fiecare după domeniul său de activitate. Din acest punct de vedere, ei, nativii pești, se pot aștepta la schimbări destul de importante în perioada următoare. Poate că au găsit formula, poate că au găsit pur și simplu spațiul, poate că au moștenit, poate că se gândesc să amenajeze ceva, o proprietate a lor, o moștenire, o proprietate, poate că o găsesc în condiții destul de convenabile, destul de avantajoase. La fel de important este faptul că în această perioadă, și va mai fi, va mai dura, primesc sprijin din partea familiei. Familiei, bineînțeles, oameni care deja cunosc, fie știu lucrul respectiv, fie au o experiență, fie pur și simplu au o putere financiară suficientă ca să îi sprijine pe ei, pe nativii pești, la începutul unei activități. La modul foarte practic, aspecte bune și că Marte este pe ultimele grade ale semnului Berbecului, parcă nu mai sunt atât de multe cheltuieli, parcă au pus, au refăcut, au înlocuit ce era de înlocuit, astfel încât în perioada următoare nu se mai strică, nu mai e nevoie de investiții, de cheltuieli, deci se pot concentra într-adevăr asupra acelei activități. Pentru cei care, să spunem, ies la pensie, aici nu prea aș vedea să stea, să se bucure, gata, dumne, facem numai vacanțe, în sfârșit m-am săturat. Oferte, oportunități de lucru mai departe, dorință de a lucra în continuare cât se poate. Poate că este part-time, poate că este cine știe ce variante, ce colaborări. Oricum, pot obține niște bani suficienți în perioada următoare. De aceea spuneam de tot felul de schimbări, de bun augur, la care ei, nativii pești, se pot aștepta în perioada următoare. Și, cine știe, o discuție, o întâlnire din zile de miercuri, marți, joi, miercuri, joi, vineri, pot constitui exact începutul pe care îl așteaptă, începutul de care au nevoie. Am ajuns la capătul întâlnirii noastre de astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție, bine înțeles. Ca să fiți la curent cu horoscopul nostru, vă invit să vă abonați la canalul de YouTube Play Tech Știri, evident, să apăsați butonul de notificări pentru a ști când apare emisiunea. Vă aștept, bineînțeles, cu comentarii, cu like-uri dacă v-a plăcut, cu întrebări și, bineînțeles, vă dau o întâlnire săptămâna viitoare. Vă mulțumesc pentru atenție!